3 mere! Nu, nivelul 3 cu 5 mere! Nivelul 1 cu 3 bile! Nivelul 0 cu o bilă! Bravo, bă, Gogule, bă, auzi? Dar de ce nu încerci, mă, cu niște bomboane și cu biscuiți? Dacă tot ești vai de capul tău la jonglării, măcar să se bucure și copiii de ce scade ție de-n mâini. Știi ce? Mă lași în pace, măcar eu o să am niște bani pe care o să-i câștig din muncă, dar tu ce o să faci pentru viitor? Prietene, un om deștept ca mine nu se încurcă cu munca. El face bani cu capul. În scurt timp, o să stăpânești jocul de poker la perfecție și o să câștigi o grămadă de bani. În timp ce tu o să fii țintă pentru copiii care vor să arunce cu ouă și roșii în tine ca să te fericite pentru jongleriile tare de rahat. Știi ce? Nu cumva pentru jocul ăsta de noroc o să ai nevoie de ceva ce scan lipsește de 10 ani de zile? Adică exact noroc? Vezi, bă, Gogule, exact de-aia nu faci tu bani în viața asta, că nu înțelegi nimic. Pokerul e știință, bă, băiatule, nu e un joc de noroc. Exact. Numai academicien am văzut și când uite, merge, merge! Gheața și cu viața asta. Azi ești vesel, mâine trist. Păi mâine și mai trist. Cum să-ți găsești, mă, fericirea? Mă, și pe stradă dacă ar umbla. Noi n-avem cum să o întâlnim. Că și că fiindcă noi suntem ori acilea, ori rasețe, împreună. Bine că ne avem unul pe altul. Că tristețea e mai ușor de suportat în doi. Și cum dormim noi amândoi, cum mergem noi amândoi în tot timpul la cervici. Ce norocoși suntem când ne avem unul pe lantul. Și, și uite și cafeaua asta amărâtă. Mor, că e mai bun așa când stai în doi și mai schimbi o vorbă. Ne încompletăm ca două jumătăți. Ce groaznic! Ce jalnic! Păi dacă rămânem împreună așa ca și cuplu pe veci, cum o să fim noi un cuplu frumos de bărbați bătrâni în garsoniera de serviciu? Bă, tu te-ai orice tâmpenie scos pe gura aia? Pișca pe limbă! Extraordinar! De unde știi, mă, că mi-au ieșit două afte exact atât de dimineață? De unde știi? Băi, cum ne completăm noi, mă? Extraordinar! Păi nu ne completăm, păi te știu! Dar ce, te vede? Păi, și după ce termin cu rufele de-aș pala, să știi că trebuie să plec cu la București, că am niște treabă de rezolvat. Da, Vasile, de la pepiniere are purceaua gestantă! Ce? Mâine va făta și vor fi trei purceluși și doi ei! Oh, iubirea dintre scroafa și țapulul, Costică, nu mai poate fi negată! Iola nu pesnică de la crânga, am curcat zahărul cu sarea când a făcut tortul pentru plăcinta lui Popa! Popa, ce t-ai face omul suplinitorului eluia tânăr de a veni la școala din sat? Piei drașe, sufletele curate, părăsiți și lăsați în pace drumșorul ăsta curat și neprihănit! Bre, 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 gata, încetează, nu vezi că am alergie! Aoleu, asta mai lipsează, răgușesc! Păi tu-ți dai seama câți bani o să pierd eu dacă rămân fără voce, bre? Cine o să mă mai ia pe mine la cântat cu vocea asta dogită? Băi, dar a intrat diavolul în tine, făi! Eu sunt fată cu minte de la țară! Oi, fii fată cu minte numai, că se vede clar că ești poședată de diavol! Că de-aia nu suport să mă iaf! Lasă că mai am ceva mai bun! Încetează! Mai acum! Ia, fac, ia, Bre, lasă-mă, că acum am strâns și machiajul, mă ustură ochii. Mi-ai stricat și vocea, lasă-mă. Păi nu vezi, făi, că aghiazma te arde de tămâie, fuge, clar că ești posedată. Poate chiar de un strigoi, tu te-și mănâncă niște usturoi, fă. Bre, încetează, vrei să mă omor definitiv? După ce că m-ai lăsat fără voce și fără ochi, acum vrei să pun de la o poștă, ba, usturoi? Lasă-mă, lasă-mă, ce ai, te-ai trezit prost de dimineață. Ia, păi, nu mă fac pe mine proastă că te târâși și pătinești pe diavolul ăla care a intrat. Aleluia, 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 unde nu este durere, nici întâlnire, nici un știm. Ce
Așa, mami. Iubire, eu plec la televiziune, duci tu fata la creșă, da? Și ne vedem de seară. Stai puțin! Noi suntem o familie. Mergem toți drei și ducem fata la creșă și apoi noi mergem mai departe și te duc la televizor. La televiziune. Și sincer, nu are sens. Eu trebuie să ajung acolo mai repede. Și sunt și foarte multe fufe acolo. Grejdea e pe drum. Lăsăm vada și noi continuăm mai departe. Lasă că nu e nevoie să vii tu acolo. Ce să faci tu acolo? Nu, mami. Deci nu vrei să mergi la televizor? Grei problema? Iubire, nu vreau să înceapă lumea cu discuții, cu comentarii, că eu sunt iubită de arab, înțelegi? Ia-ți dă pe frână! Adică, tu rușine cu mine? Sau ascunzi ceva? Ce să ascund? Iubire, n-ascund nimic, dar știi tu că oamenii sunt răi, comentează și eu nu vreau să avem probleme, sincer. Aoleu, că mă ia capul acum! Tu ai iubit la TV-ul? Spune-mi cine e, că îl omor acum! Încetează și nu mai țipa față de copil, că n-am niciun iubit. Dar acum sunt multe guri rele care să comenteze, sunt multe gagici care să te vrea să te vorbească și apoi poate află șefii și pierd jobul ăsta pe care abia l-am găsit. Adică job mai important decât mine? Tu ai reușit în acest moment al relației noastre să provoci o rană adâncă în sentimentul meu pentru tine. Eu nu vreau decât să duc vata mea mai mare la TV-ul. Bine, bine, mă, bine, bine, bine. Hai să ducem fata la creșă și mă duci la TV-ul. Băi, dacă e pe bubic, nu poate să se ducă vata înainte și noi continuăm aici? Prin prostiile că am întârziat. Hai, hai, mami. Nu-i că-i bun cheia de gât. Haide, mama. Îți din nuga. Haide, mama. Îți dau eu adresa dacă vrei. Încetează, hai să mergem. Vițar fumul, bre, că mă ustură gâtul și nimic nu pot să cânt. Păi, nu sta degeaba și vino și ajută-mă că mi-e greu, haide. Nu cu sacul zăludă, cu baticul că-mi stă pe ochi, nu vezi, haide. Bre, dar ciufută mai ești. Ai, păi... Nu poți să cred, tanti, se făcea așa ceva pe vremea lui Matale cu botniță și bici? Și toți ești... Păi! Cu lejerie comestibilă! Păi, dar tu ai treabă, vă pune, ia-ți mă, baci! Știi ce, gata, gata, până aici! Nu mai ai voie să mă atingi! Ia, du-te moaște pe gheață! Pleci, pleacă mai acolo! Trecuță. E clar, e moșa aici să facem o șveștanie la casă, că văd că e plină de diavoli. Și pentru tine să-l chem popupa, să-și citească din carte, să te resedeze că ești grav, făi. Vrei, Matale, tu tot cauți motiv să-l chem pe popa ăla încoace. Nu știi că nu e în stare de nimic în afară de băutură și de făcut miștoul? Nu mai bine îl chem, Matale, la mine, la cârciumioară, să dea dedicații fără număr. Fac și eu un pan cinstit, hai, bre. Păi, dar o prostică te-ai făcut. Ia vezi, cum vorbești așa despre o față bisericească? Ce s-a întâmplat, făi, cu tine? Ce să se întâmple, bre? Eu văd lucruri despre oameni din trecut și din viitor. Ca și cum aș uita pe internet. Aoleu, mai păcatele mele, dar asta e grav. E chiar foarte grav că oamenii au dreptul la intimitate, la secrete, la o viață privată. Hai, bre, că exagerezi. Nu e ca și când m-aș pune să spun în stânga și în dreapta despre ceea ce văd. Și apoi, ia, gândește-te, Matale, că aș putea să-ți spun ce poți să faci să ai succes cu grâu vesel, cu pâinea minune. Ai putea maxim să spui dacă o să am sau nu succes. Dar nu știu cum să mi-l fac. Păi da, bre, da, dacă n-ai succes, eu o să văd cauza și o să poți să o îndepărtezi. Pă bune? Da. A, așa, da? Mâncă ori baba pe ea de fată deșteaptă. O, bre, ho, că eu nu te-am făcut babă. Ce-ai făi, nebună, că n-am zis nimic. Ești grav, rău de tot. Gata, iubire, am ajuns, mersi, hai că ne vedem mâine, da? Ah. Stai puțin, dar nu ne salutăm și noi? Ia zi, te-ai gândit la propunerea mea pentru emisiunea cu ispită? Stai, măi, ce emisiune? Bianca, hai că îți spun eu răspunsul mai târziu, că poate te grăbești. A, da, da, mă grăbesc, dar hotărăște-te și acționăm. Da, cum? Ce să fac, măi, să acționez cu ea? Ce propunere are? Nimica toată. Bianca zicea că ai putea să fii ispită într-o emisiune de divertisment, ai cu chestii nasoale de ochiate, nu-i pentru tine. Adică tu știi de un serviciu în condițiile în care eu caut de atâta timp și nu spui nimic, ți-ai ascuns în tine?
Păi da, mă, baby, dar nu e ok pentru tine. E total împotriva principiilor tale, a religiei, integrității tale morale. Vai, dar mulțumesc mult, iubirea mea. Dar muncă e muncă, principiile sunt principii, da? Și la câte bătaie am luat eu și de la Babe, și de la Ghioreț, și de la Zoviguț, și de la Boboneți, barcă îmi vine să mă lipsesc de atâtea principii în muncă. Vreau la TV-ul acum! Vrei la TV-ul? Da! Bine, iubire, dacă vrei la TV-ul... Vata mea! Vine acum să acționăm! Ghiorete, ascultă comanda la mine! Stejare, extrema urgență! Vezi că din clipă în clipă, încă nevastă ta trebuie să ajungă la secție! Vreau să fii cu urechile pâlnie și să ascult ce zice, că nu știu cum, Doamne iartă, m-a aflat niște secrete intime. Nu despre mine, despre alții. Și trebuie să știu neapărat cât zice din ce știe. Bine, tantișor, o să văd ce poți face. Și vezi că de acum colo puteți să o folosiți ca probă la procese. Că dacă atinge oamenii, vede ce e în mintea lor. Adică cum? Adică vede adevărul, bă! Vede ce gândesc oamenii! Nu știu de la ce îi se trage chestia asta. Cred că de la trăsnetul ăla, dar a lovit-o în cap. Hai, gata, că-mi treabă. Și să fii cu urechile pâlnie, ai înțeles? Hai, pa! Asta mai lipsea. Dacă zici că asta ne mai lipsea, înseamnă că rezile avem pe toate, nu? Hai, mă, zici și mie, că-s curios, e, să nu mor prost. Șofica e medium. Și că citește toate gândurile ascunse, numai dacă a pus mâna așa, te-a atins. Ce ne facem, prietene? Adică, ce mă fac? Unde să mă bag? Unde să mă ascund? Doamne, apără-și păzește! Că dacă află ce am eu gânduri, să alege praful de tot, mă joacă pe genunchi, mă bate că la trei coaste. Bine, ce să faci, mă, trebuie să fii sincer. Dar nu înțeleg ce greșești. Nu înțeleg. De când a plecat, eu, ca să nu mai mă cer cu trânsa, cam în jur, mă. Dar nu am gândul meu. Ei, așa mai merge. Să știi că trag niște măscări, nenică, dar mi-e și rușit. Dar eu afară, pe gură, scot tot ce e mai bun. Așa-i frumos, așa face toată lumea. Ce mă fac, că dacă mă atinge, încetește toate gândurile și adio șanse de împăcare. Halilulu! Bună seara! Ăsta, bună ziua! Sărbună! Bună dimineață! Ce vrea cu am? Mie poftă de o cafea, că se vede că sunt nebăut de cafea. Mă să beau o cafea. Tare, mare. Tare, mare. Mare, mare și tare. Sorbile. Ce are, mă, ce are ăsta? Ce are? Ce are? Nu știu ce are. Bă, n-am. Eu de unde să știu ce are? Ce are? N-are. Bă, dacă are, are ceva, dar eu nu știu nimic. Am înțeles. Populeţule, ai tu, da, zi! A aflat că poți să citești gândurile omului și cum el te înjură când ai plecat, acum e frică că îi scad șansele de păcare. Gata, ți-am zis! Deci fuge de mine și crede că e așa ușor să scape. Da! Doamna Sofica, vă rog, Soficuța! Te rog, lasă-mă, dă drumul! Până și fetițele de grădiniță rezistă mai mult la tortură decât bărbații. Ai torturat și fetițe de grădiniță? Taci! Profaci, mă bucur că ai fost de acord cu proiectul. Sunt sigură că va fi un mare succes. Categoric, doar știi că eu am experiență în televiziune. Dar doar că mă refeream la el ca ispită masculină. Da, eu cred că se potrivește mai bine în emisiunea mea, pentru că ne cunoaștem, lucrăm bine împreună. Da, doar că el are profilul mai mult de ispită masculină. Felul, fizicul lui e așa cum e, felul în care vorbește românește e adorabil, da, iar știu. Multiculturalitatea asta e exact pentru genul emisiunii. Uh-huh. Adică să mi-l bălășească mie toate cățelele în călduri. Păi da, adică nu, tema emisiunii nu e asta, nu e cu animale. Doar
Oricum, el e un bărbat serios și sunt sigură că pot să ai încredere în el, nu? Da, pot, normal, doar că totuși cred că ar fi mai bun ca asistent în emisiunea mea. Cine e mai potrivit decât el? Și apoi noi putem lucra și acasă. Da, numai ca să e o emisiune televizată, nu aveți ce să lucrați acasă. E, cum nu avem ce? Iubire, vină încoace să-i spunem mutantii ce facem noi acasă. Pregătire, planificare, muncă de teren. Nu e nevoie, profa. E, nu e, spun eu că e, că-s profi, știu ce fac. Da, bravo, man. De ce ne potrivim? Doar noi ne potrivim. Pe Teo nu pot să o întreb, că mi-aș păta demnitatea de tot. Pe mămica nici atât. Eu am nevoie de un sfat, n-am nevoie de miștocarea la ei de cotoranța furisită. Cu băieții nu pot să discut, că des, sunt băieți, ce să plece apoi ăștia, mă? Sofica, da! Că e singura câștigătoare. Sofica! Alo? Alo? Ce face verișoara mea preferată? Să rămână târgiu, ai un minut pentru mine să spun ceva și să te rog să-mi dai un sfat? Băi, fată, tot încerc niște trucuri din astea cu clov și nu-mi iese, mă, absolut nimic, mă, parcă am două mâini de lemn. Plus și Van Damme stă pe capul meu și râde non-stop de mine, face mișto și nu știu ce să mai fac, nici nu știu cum să-mi fost trucurile, nici nu știu cum să scap de nesimțit. Vărule, nu m-ai nimerit într-un moment bun. Eu am probleme și mai mari dacă e să ne văităm acum. Viziunile astea despre oameni, despre trecutul, viitorul și secretele lor îmi fac probleme. Oamenii fug de mine, că doar nu vrea nimeni să-l vezi în străfund. Fug de mine ca de râie. Uite, eu nu o să fug, pe cuvântul meu. Ia concentrează-te pe mine. Ia vezi, vezi cumva vreo viziune cu mine așa în clov? Adică dacă o să-mi fie bine în viitor? Nu merge așa. Trebuie să te ating ca să văd. Perfect, atunci am făcut programare la atingere. Ce zici? Ia auzi, dar ce-s eu, mă, ghicitoare? Stai. Hai, bună, Sofie! Auzi, am puțină treabă, vine mai târziu, da? Hai! Ce fa, mă, tine? Ce faci, mă? Băi, băieți, eu am puțină treabă. Pa! Ok, pa! Mă, ce nebună! Și acum că am rămas noi bărbați adevărați, am o propunere șmecheră rău de tot pentru voi. Ce-ați zice? Să mergem la mine în living și să facem un poker. Ne mai distrăm un pic. Păi, eu nici nu știu poker, mă. Da, nici eu nu știu, dar nu înțeleg în primul rând ce e ce distractiv. Totul e distractiv. Jocul psihologic, tensiunea legată de noroc, posibilitatea de a câștiga niște bănuți, mă rog, simbolici, timpul petrecut ca prieteni, așa. Mai bine luăm 3 sticle de vin și le bem la tine living și jucăm și poker. Mă, nebun. Ba da, oricum propunerea a fost așa de la început, deci vine ca ispită. Dar nu are sens să căutăm un alt asistent pentru mine, mai ales că asta ar însemna o cheltuială suplimentară pentru televiziune. Doamnele, eu decide și eu zice așa. Ena, dragostea la viața mea. Da, ai pierdut șansa să lucrezi cu mine când ai zis că nu știu română. Așa că aleg varianta Bianca. Ba nu, ba da, ba nu, ba da, ba nu, ba da. Bine, Hasane, bine. Ce? Nu mai bubă acolo? Nu. Așa, mulțumesc că ai venit. Zici ce trebuie să fac, dar zi repede că nu mai am răbdare. Tu nimic, vino să te ating. Dar nu mă încurentez, nu? Hai mă, termină, vino mă încoa. Văd că ești înconjurat de colegii tăi de școală. Nu, chiar ești la școală. Ești la școală și toți râd de tine și te iau peste picior că nu poți să faci niște trucuri. Ceva legat de magie e. Sigur, da. Eu? Da, fata, ai dreptate că s-a întâmplat prima oară în școala generală când am încercat să fac niște chestii de magie și nu mi-au ieșit și râdeau aia de mine. Deci de acolo îmi vine mie emoția și frica asta, dar îmi tremură mie mâinile. Ok, bine că ai aflat, dar ce fac? Cum scap de asta până la petrecere? Oho, Craiule, dar la ce petrecere mergi? Ce, Craiule? Că nu mă duc la cine știe ce petrecere. Mă duc la o petrecere de plozi obraznici. Niște beizatele. Că m-am angajat să fiu clown, să le fac entertainment pentru copiii aia obraznici. Mi-e teamă, e început de drum. Nu vreau să mă fac de râs.
Adică trebuie să-i fac pe aia să râdă, dar nu să mă fac eu de râs, trebuie să încasez și bani. Și mi-e frică să nu fiu penibil, cum zice Van Damme, și să arunce aia cu roșie în mine. Mă, eu zic să le cer bani înainte, fie ce o fie. Ori ești plătit pentru slujba asta de că... clovn? Ori ești plătit să dea ăia mici la țintă. Hai, am treabă. Pă bune? Și acum ce fac? Iau sau dau? Pe ce voi ești, câine? Până la moarte. Uite-te, la poker nu dai nimic. Doar schimb niște cărți. Șmecheria e să le aranjezi într-un anumit fel. Ia uite, eu am făcut o floricică, e frumos? Păi stai că de asta fac și eu... Păi, aranjament cu ce scrie pe cărți. Adică, mai mulți de 10, mai multe dame, mai mulți popi. Mai multe dame? Și popi? Nu mai lasă-i pe popi. Da, bă, nene, nici popi, nici dame. Bă, ce mișto de mine, ha? Cărți de joc care se numesc dame, cărți de joc care se numesc popi. Ah. Uite, Ful, de exemplu. Ful e o formațiune de cărți în care tu poți să pui ce cărți vrei. E logic, mă. Ful, din engleză, adică nebun. Deci ești nebun, poți să pui ce cărți vrei tu, ha? Corect, mâncare, ar fi logic. Adică, dacă ești nebun, pui ce ești ful, nu? Sau chintă. Știți ce e aia chintă? Păi normal că nu știți, dar vă zic eu. Tot logică e și aia. E prescurtarea de la chintată. Atunci când încerci de mai multe ori și nu-ți iese. Deci dacă nu-ți iese și te chinui, e chin. Corect. Logic. Așa e. E simplu, da, mă. Bă, tot mă chinui și nu-mi iese. E asta clar că mă... Chin, e chin, tată. E chin. V-am zis eu, mă, că ești super mare pe jocul ăsta de poate. Da, tată, gata. Stai că încă nu v-am zis de careu. Ce face? Pe mine nu mă scoți în fața la colegi, ca la școală, că nebunesc. Pe mine, gata, eu-mi bat picioare, nu mai joc. Stai, mă, chiar te ia cărțile înapoi, că nu aia înseamnă. Careu e atunci când e rândul tău și ție nu-ți vine să crezi, dar vrei ca ăștilalți să treacă mai departe. Și când îți vine rândul, tu zici, care? Eu? Și să trecem mai departe jocul. Care? Eu? Care? Clar. Și faci de-alea. Care? Eu? Asta e? Hai, da, mă, nene, hai! Simplu! Gata. Marfă, nu? Da! Jucăm pe bani acum. Care? Puneți, eu? Voi, puneți voi și pentru mine, că n-am eu acum, dar vi dau din ce câștig. Da, frumoasă ești, băi! Pușa nu te-a de ochi! Ce-ai fă de cui pe așa zălută? Mi-am fost bușuioc în farba. Să rămână, tanti! Deci! Nu te miești! Mai întâi să tămâiesc casa, foi nebună! Lobre, tanti! Te rog eu, din tot sufletul meu, încetează o dată cu tămâia asta! Cred că sunt alergică! Vrei să nu mai cânt deloc, să-mi iei și bucuria asta! Tocmai acum, când am venit să-ți dau o veste minunată! Aoleu, vai, păcatele mele, se agravează situația! Acum tu te crești și vreun crai de la rânsălit, Doamne, ce ne facem, ajutor? Tanti! Aleluia! Tanti! Tanti! Cred că ar fi mai bine să mă ascult și pe mine, măcar așa, din când în când. Durele! L-am atins pe Van Damme și am avut o viziune superbă! Ui, tu te-ai tâmpit de tot? Cu Van Damme? Bretaș, ascultă-mă, că nu e vorba despre asta. În viziunea mea erau foarte mulți bani. Mulți, mulți, rău de tot. Erau grămezi de bani. Bani pe care cineva îi întorcea cu lopata. Cine? Cine? Matale și Van Damme. Stai, este puțin. Dar ce păcatele mele că dam eu și cu Van Damme în aceeași vizuină? Și cum de mai vă ajut, că n-ai pus mâna pe mine? Păi nu ți-am zis că l-am atins pe el și probabil făceați bani împreună. Cum? Probabil că făceați bani împreună. Fă tu, mă, crești surdă de zbire așa? Te întrebam cum făceam bani împreună. Asta nu mai știu. Nu ești bună de nimic. Să-mi bag un nas în mânecă? Te-au luat la țintă așa cum am prezis? Treacă, meargă! De ce o bubă cu fața de arată în halul ăsta? Păi da, ce altă plăcere poate să mai aibă un lăbuș trist și părăsit ca tine să se iată un amărât ca mine? Du-te, va afară și ia și tu o viață personală!
Au la colț, la butic, dacă vrei, dacă ești interesat. Una mai bună decât a ta. Eu n-am viață personală. Mm-hmm. Dacă vrei să știi, am viață personală și chiar mișto. Fotolică? La fix au venit și prietenii mei. Așezați-vă jos, că fac cărți. Ușor cu pianul pe scărți. Păi te repezi ca ciunga la mută. Ăsta e invers. Păi lasă foițele, numai foițe ai în cap. Potolește-te că te găsește dracii și pe tine. Noi acum suntem în teren de cirvici, așa că te anunțeam că nu puteți să jucăm astă seară. O lăsăm pe altă dată. Stai mă, că poker nu se poate juca singur. De-aia am nevoie de prietenii mei. Sorita, noi suntem o misiune. Am venit pentru gogoașă să-l arestăm. Ce? Nu putem să rămânem, da, durduliule? Păi ce-ai făcut, mă? Păi ce-ai făcut? Ce-ai făcut, ce-ai făcut, păi ce-ai făcut, mă? Ai agresat niște copii? Eu? Care s-au apărat de tine cu uși, cu salată, cu merdeață? Da, care s-au speriat de trucurile tale înfricoșătoare? De clov prost ce ești? Ce-ai făcut? Ai reușit să sperii copii? Bravo, mă, așa talent mai rar, prietene! O lăsăm pe altă dată, pe mâine seară la foițe. Până atunci ne mai pregătim, poate avem și noi o șansă. Haideți, recunoașteți că sunt buni! Da, ești bun, da, hai! Eu îți dau cu mână, îți las face! Nu, ce ai pătrești la ce? Da, da, n-am făcut nimic! Hai să vezi ce ne jucăm noi cu nasul tău! Hai! Ia! Zi-i mă, grafă pe mine! Aveai dreptate, Gogu. Sunt singur, jalnic și trist. Dar am un nas în mânecă. Iubita mea, tu-i supărată? Ți-am făcut ceva? Nu, iubire, n-ai făcut nimic, dar nu suport gândul că o gașcă de pițipoance o să se dea la tine. Oficial, filmat. Nici un navigel și filmat. Eu chiar te iubesc pe tine. Chiar n-ai încredere în mine? Da, iubire, în tine am. Cum să n-am? În alea n-am. Că eu le știu. Când își pun ceva în cap, nu le stă nimic în cale. În cap sau nu, eu la tine iubesc. La tine vreau. Și oricât ar zice religiul meu că am voie harem, eu te vreau numai pe tine. Și inima meu e numai la tine. Și inima meu e la tine. Zi-mi că orice ți-ar face alea, tu rămâi veșnic al meu. Cât răzbir. Și când ne vom iubi mereu. Cât răiesc. Altfel te omor cu mâna mea. Nu, nu cu mâna, cu ăștia. Ce romantic. Ce sălbatic. Stinge lumina. O chem și pe Ruby? Nu, că nu-mi place. Atunci lasă lumina aprinsă. Ei bine. Au. Au. Ai, gata, s-a dus tot. Poți să stingi lumina, culcă-te. Как тебе зовут? Меня зовут Боздорец Фобна. Fără nicio preparație! Ta-da! Vezi, meu, da și amendă! Și mai mare decât banii pe care am încasat-o la petrecere! Și viață tristă! Amă, că nu poate să fie așa de rău! Dar ce pute, copil? Ei, ce pute? Eu put, că mi-a aruncat un copil o stricat pe cracul ăsta și pe partea asta... Tomberon, mă, e poftim! Uite, uite, uite! Nu mai pot, nu mai pot! Hai că măcar ai încercat să faci și tu ceva, da? Să muncești, să câștigi un ban cinstit. Acum că nu ți-a ieșit, aia e, n-o fi un capăt de țar. Fugi la duș și mai vorbim după, te mai liniștim, lasă nasul. Ce să mai, mai, că nici măcar tu, care e psiholog, nu mai reușit să mă mai scos în starea asta de depresie. E clar, sunt un măscărici. Vezi, de asta m-am făcut eu psiholog pentru situațiile astea disperate. Treci. Tu vrei să faci sex cu mine? Doar așa de milă? Da! Zi mersi că nu se știe că mai pup, da? Hai! Stai și ascultă-mă! Că am o grămadă de lucruri să spun, că
care o să te ajute, adică care o să mă ajute, adică care o să ne ajute pe amândoi. Bre, sunt deja jos. Și dacă știi vreun descântec de clienți, de bani, de viață bună, aștept cu interes. Dacă nu, roagă-te la o minune, că altă soluție nu mai avem. Vandame, tu n-auzi să taci și să stai jos să mă asculți? Am o idee. Și toate încep de la o super idee. Și asta chiar este fantastică, că ajută pe toată lumea. Și pe mine, și pe tine, și pe prostul ăla de Gogu, că mi-am puiat deja să o fi ca capul cu frica lui după petreceri. Și mă, tale, nici măcar nu l-ai văzut cum a venit aseară. Era plin de ouă, de tort. Mersi, n-am nevoie să știu. Ascultă-mă până la capăt. Facem o campanie de promovare a pâinii mele zicând adevărul, înțelegi? Numai că îl spunem așa, învelit, ca să nu dăm tătreacu. Doamne, iertă-mă. Adică, voiam să zic așa, alegem un trist. Uite chiar Gogu, cum e după petrecere, care vine acasă, așa, obosit, fără chef de vlacă, își tăie o felie de pâine, mănâncă din ea și dintr-o dată începe să zâmbească. Și sloganul o să fie: dacă nimica nu-ți merge bine, mănâncă pâine de la Juana Frosa și zâmbetul-ți revine. Pâinea minune este pentru toți! A? Ce zici? Adică le spunem că pâinea e veselă? Dar nu le zicem și de ce. Foarte tare, tanti, știi, atentă că putem să filmăm cu Gogu? Că ăsta e chiar în stare naturală acum. Nu, că joacă prost. Ce faci, mă? Da. Așa se joacă, Chiorete. Ce bine că eu am prieteni adevărați cu care să fac o seară de poker. Asta da viață socială! Ce bine că eu am femeie cu care pot să beau un pahar de vin și după aceea să facem niște chestii în dormitor. Mă rog, în loc să joc poker până dimineața, care niște ratați. Auzi, să nu uiți să iei și poker! Vreau și eu să joc, dă-te mai încolo. Hai, te încărți. Teo, păi și seara noastră cu vinul? Ah, da, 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 ai dreptate, dă vinul. Deși la două pahare și mai adu un, doi, trei, patru, încă două. Hai, mersi mult! Câte cărți vrei? Două. Okay. Eu cui dau porunca? Nivelul 5. Cu trei deodată. Nu, nivelul... Ai făcut intenționat, mă. Ah, doamne. Cu trei deodată. Iau sau dau? Acum trebuie. Hai mă, lasă că nu știi, mă. E multe, lasă. El spune pantele. Da. Da. Eu zic, da, eu uite, m-am rămas control. El zice, poate eu uită. Mame. Gata, hai.